Spațiul informațional rusesc, în general, își măsoară optimismul inițial cu privire la perspectivele operațiunilor ofensive rusești în jurul Avdiivka. Blogheri militari ruși au raportat inițial afirmații maximaliste și neverificabile cu privire la progresele rusești de peste 10 km, probabil că au exagerat gradul de succese rusești lângă Avdiivka în timpul operațiunilor ofensive inițiale și și-au exprimat optimismul pentru progresele rapide ale Rusiei. Unii blogheri ruși au recunoscut de atunci dificultățile în avansarea Rusiei în apropiere de Avdiivka și au remarcat că forțele ruse și-au redus ritmul operațiunilor ofensive în jurul așezării. Blogheri militari ruși au început de asemenea să susțină că luptele intense și de uzură continuă în jurul Avdiivka. Mai mulți blogheri militari ruși continuă de asemenea să se autocenzureze prin limitarea rapoartelor despre acțiunile tactice și problemele rusești specifice sectoarelor individuale din prima linie. Un blogger militar rus a susținut că actori din conducerea militară rusească și un subgrup de alți bloggeri militari au fost de acord să nu mai raporteze despre operațiunile Avdiivka, dar au reiterat plângeri cu privire la problemele generale din armata rusească. Forțele ruse au continuat operațiunile ofensive care vizează încercuirea Avdiivka pe 15 octombrie, dar încă nu au obținut câștiguri suplimentare pe fondul unei probabile scăderi a ritmului operațiunilor rusești în zonă. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au respins peste 15 atacuri rusești individuale în apropiere de Avdiivka, precum și în nord-vest și sud-vest de așezare. Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat încă confirmarea vizuală a afirmațiilor anterioare cu privire la progresele rusești în zonă sau imaginile geolocalizate ale oricăror câștiguri rusești. Surse ruse au susținut în mod semnificativ mai puține progrese rusești în zonă la data de 15 octombrie, comparativ cu zilele anterioare, și au descris aceste noi presupuse avansuri ca fiind marginale. Un blogger militar rus a recunoscut că forțele ucrainene încă mențin o prezență la fabrica de cox Avdiivka în urma afirmațiilor conflictuale ale Rusiei cu privire la controlul rusesc al fabricii. Atât observatori militari ucraineni cât și sursele ruse au declarat că forțele ruse nu și-au atins progresul imediat dorit, iar forțele ruse s-au confruntat cu pierderi inițiale mari și cu o rată de avans mai lentă decât cea anticipată. Șeful administrației militare a orașului Avdiivka, Vitali Barabaș, a declarat pe 12 octombrie că forțele ruse au efectuat atacuri cu sprijin aerian în 10 până la 12 direcții în jurul așezării, în timp ce statul major ucrainean a raportat pe 15 octombrie că luptele au avut loc în apropierea a doar 6 așezări. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, colonelul Oleksandr Stupun, a declarat pe 14 octombrie că ritmul operațiunilor ofensive rusești în apropiere de Avdiivka a scăzut și că forțele ruse au pierdut peste 300 de echipamente militare și peste 3000 de soldați de la intensificarea operațiunilor ofensive în zonă pe data de 9 octombrie. Cu toate acestea, forțele ruse vor continua operațiunile ofensive la acest ritm scăzut, pe termen scurt, și vor rămâne o amenințare pentru forțele ucrainene în zonă, în ciuda faptului că este puțin probabil să realizeze o descoperire decisivă sau să încercuiască Avdiivka în acest moment. Ziua 600 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe 15 octombrie și au avansat ușor la sud de Bahmut. Imaginile geolocalizate publicate pe 15 octombrie arată că forțele ucrainene au avansat marginal spre linia de cale ferată la nord de Klishchiivka, care este la 7 km sud-vest de Bahmut, iar surse ruse au raportat atacuri terestre ucrainene continue la sud de Bahmut pe linia Klishchiivka, Kurdyumivka, Andriivka, la 7-13 km sud-vest de Bahmut.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Observatorul militar ucrainean Constantin Majoveț a declarat că forțele ucrainene au profitat de recentele contraatacuri rusești din vestul regiunii Zaporozhye pentru a avansa treptat în apropiere de Kopani, la 5 km nord-vest de Robotine și lângă Verbove, la 18 km sud-est de Orihiv. Cu toate acestea, oficialii ucraineni nu au comentat nicio evoluție recentă ucraineană de-a lungul liniei Robotine-Novoprokopivka-Verbove, la 20 de kilometri sud-vest de Orihiv. Surse ruse au raportat atacuri ucrainene continue asupra liniei Robotine-Novoprokopivka-Verbove pe 15 octombrie. Un proeminent blogger militar rus și comandant al unei unități din prima linie s-a plâns că conducerea militară rusă nu este preocupată de problemele de la nivel de batalion, completând plângerile altor bloggeri militari ruși cu privire la problemele generale din armata rusă. Comandantul batalionului rus Vostok, Alexander Hodakovski, care s-a plâns anterior de problemele care afectează capacitatea forțelor ruse de a desfășura operațiuni de luptă eficiente, a susținut pe 15 octombrie că infanteria rusă de pe frontul din Ucraina se confruntă cu probleme cu capacități insuficiente de contrabaterie, competența comandanților, suport medical, rotații și provizii. Hodakovski a susținut că lipsa de comunicare între batalioanele rusești și cartierul general este obișnuită atât de mult încât, într-o anecdotă, când forțele ucrainene au lovit o clădire a cartierului general rusesc, un batalion rus nu și-a dat seama că cartierul general a fost neutralizat, dezactivat și a continuat desfășurarea operațiunilor în mod independent. Un alt blogger militar rus care a declarat la 14 octombrie că este de acord cu acordul de a opri orice comentariu despre operațiunile rusești de la Avdiivka, s-a plâns câteva ore mai târziu că forțele ruse, în general, se confruntă cu deficit de muniții și continuă cu problemele de combatere a dronelor ucrainene. Aceste plângeri indică faptul că un dispreț mai larg față de comanda militară rusă persistă, în ciuda probabilelor încercări de sus în jos de a cenzura discuțiile despre anumite zone ale frontului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.